Eu. Ce Taci. Suntem la țară. Am evadat din București. Eu. filmezi? Tu mergi, mă, acolo și taci, te curai. Eu. Da. Mor, mă. Da. Suntem în... Unde suntem aici? Încă filmezi. Gata, am trecut și de faza cu maneaua. Nu mai îmi place, n-ai maneri, simt pe aici. Nu era mai Popular. Ai oprit? Pârsața. Oprește. Bine, oprește.